Seria Regăsirea puterii interioare, rușinea și vinovăția, umbrele identității rănite. Episodul 1. Armele narcisistului. Cum rușinea și vinovăția te țin captiv în trauma bonding. În fiecare relație toxică există două fire invizibile care te leagă mai strâns decât orice lanț. Rușinea și vinovăția. Nu controlul direct, nu manipularea evidentă, ci aceste două emoții tăcute, lipsite de formă, dar pline de putere. Narcisistul nu îți cucerește mintea, el îți cucerește părerea despre tine. Și, odată ce ți-a fisurat identitatea, nu ai nevoie de nimic altceva. Rușinea și vinovăția fac restul. Cum rușinea devine arma perfectă? Rușinea este emoția care îți spune: nu e ceva greșit în ceea ce faci, e ceva greșit în ceea ce ești. Narcisistul știe asta, știe că omul care se simte greșit se va micșora singur. Își va cere scuze pentru lucruri normale, va accepta limite absurde, va tolera lipsa de respect, va rămâne. De ce? Pentru că rușinea activează cea mai profundă frică din copilărie, frica de a nu fi destul de bun ca să meriți iubirea. Narcisistul așează oglinda în așa fel încât să vezi doar defecte. Și odată ce te rușinezi de tine, nu mai ai putere să pleci. Rușinea este o lesă emoțională, nu se vede, dar te ține aproape. Cum vinovăția completează capcana? Dacă rușinea îți spune că tu ești problema, vinovăția îți spune că e treaba ta să repari totul. Eu sunt vinovat că nu m-a iubit, s-a enervat, a dispărut, m-a rănit, nu se simte bine, se comportă așa. Vinovăția falsă este cimentul trauma bondingului, pentru că îți anulează drepturile fundamentale, dreptul la granițe, dreptul la integritate, dreptul la adevăr, dreptul la libertate. Omul vinovat nu se apără și nu pleacă, se agață, explică, se justifică, se întoarce. Așa funcționează dependența emoțională la nivel neurochimic. Nu e iubire, e autoblamare. Cercul trauma bondingului. Narcisistul alternează între idealizare, devalorizare, absență, regres, șoc, vină aruncată pe tine. Și acest ciclu are un scop: să te facă să crezi că tu ești cauza durerii, iar el este soluția. Este diavolul care îți vinde propria închisoare ca pe un adăpost. De ce rușinea și vinovăția sunt cele mai periculoase emoții? Pentru că intră în identitate, te fac să simți: eu sunt problema, eu merit asta, eu sunt defect, eu sunt motivul pentru care nu sunt iubit. Și atunci, nu doar relația devine lanț, tu devii propriul tău lanț. O persoană care se rușinează de sine și se simte vinovată pentru tot, nu trebuie controlată, se controlează singur. Cum te eliberezi? Prin adevăr, prin claritate, prin a vedea cum ai fost învățat să te vezi. Pentru că adevărul e brutal și pur. Rușinea nu e a ta, vinovăția nu e a ta, durerea nu e a ta. A fost proiectat asupra ta ca să nu vezi adevărul, că ai fost prea bun, prea empatic, prea luminos pentru cineva care nu putea conține lumina. Și acum, pentru prima dată, ai voie să-ți spui: nu eu am fost greșit, a fost modul în care am fost făcut să mă simt. Când vezi asta, cercul se rupe și, odată rupt, nu mai poate fi legat.